Salutare la toată lumea, Sandu mă numesc și m-am propus să fac un canal de YouTube să le ajut pe cei care au luat permisul pentru categoria mare. Cei care au obținut COE-ul, atestat și cartela digitală de tahograf. Și tot asta pe gânduri să fac sau nu să fac canalul, dar am zis că hai că încep și le ofer cei care sunt la început de drum un mic ajutor. Și eu când am fost la început de drum, am căutat pe YouTube diferite portaluri, un mic ajutor, cum se introduce cartela în tahograf, cum se schimbă, la ce turație se schimbă. Am căutat multe, am primit și sfaturi de la colegi mai bătrâni, am găsit și sfaturi pe internet. Pentru mine au fost unii de folos, alții care nu m-au folosit, am dat scroll. Și așa și eu cu videourile. Pentru cei care vor fi de folos, liniștiți, se poate viziona. Ei, cei pe care nu le ajută, se poate da scroll mai departe. Și în viitorul apropiat m-am gândit că fac câteva videouri, cum se conduce, cum se dă cu spatele, cum se înduce cartela tahograf și câteva mici trucuri. Momentan eu lucrez pe basculă, am fost și pe extern, am la început o să vă arăt și eu cum e pe basculă, cum se procedează, deci e părerea mea cum se procedează, poate vor fi sceptici care zic, bă, nu așa se face, nu așa se face, acum se face. Eu așa m-am învățat, așa m-am învățat și alții, părerea mea asta e corect. Dacă este care fac și eu greșit, atunci să mă iertați. Deci, vă rog să mă vizionați, viziunea plăcută pe canalul meu și dacă sunt întrebări, vă rog frumos să le adresați și dacă am timp sau fac timp ca să și vă răspund. Vă mulțumesc foarte mult și să ne vedem în curând. O zi bună vă doresc!